Pentru comuna Stanita, pentru instituțiile publice, nu este problema aprovizionarea curentului, pentru că noi avem păduri particulare a primăriei. Din cota noastră ne putem permite să asigurăm lemnele pentru toate instituțiile din comună. Problema este la cetățenii din sat, care au o problemă într-adevăr, pentru că prețul lemnului s-au ridicat ca mult prea mult, zic eu, pentru, având în vedere că este lemnul nostru, este de păduri în sat, în comună, atâta păduri. Cei de la regia autonomă ne-au dat o cotă de lemne mică. Cetățenii au făcut cereri de cantități mai mari, dar regia autonomă le-a asigurat într-o cantitate insuficientă sau nemulțumitoare, poate, în propria. În parte, cetățenii, văzând că nu prea este gen de la regie, au mai mers și la particulari. Acum, nici de la cei de la regia autonomă nu au niște prețuri foarte mari, foarte mici, pardon, care se înclinte cu cetățenii. Cât înseamnă? Cât e metru cub? 1.970.000 e metru la regia autonomă, la pădurar, deci ce la pădurar direct. Așa. Și undeva la particular ajunge la 3 milioane, dar și dacă ține la pădurar, tot mai sunt cheltuieli. Așa, și la pădurea primăriei, cum e la dumneavoastră, câte hectare aveți de pădure? Noi avem deja, acum am avut 34, am mai plantat încă 20, acum 20 de ani. Avem aproape 50 de hectare, deci ne descurcăm fără probleme pentru primărie, pentru școală, dacă așa, și cu cât, da, la particular, dumneavoastră nu puteți da la oameni. Nu putem da la particular, nu. Aha. Da, și atunci ei săraci, așa, și ei acolo... La regia autonomă, adică la pădurare, efectiv, se poate cumpăra lemne la ei, la parchet acolo, unde ajunge în jur la 2 milioane, deci 1.970.000, v-am spus, și de la particular, unde undeva într-un la 3 milioane metru cub. Da, dar având în vedere că la pădurar mai e și alt cheltuieli, adică trebuie să mai iei o cărut până acolo, să vii, să mergi în cheltuieli, să se ridică prețul aproape la fel ca și la particular. Așa, și spuneți-mi un pic altă problemă care se ridică acolo. Populația e foarte săracă. Ce fac oamenii? Se îngrămădesc într-o basta? Cu ce se încălzesc ei acolo? Deci și 2 milioane este foarte mult, doamnă, pentru un cetățean de la comuna, pentru cetățenii din comuna Stănița. Chiar și ieri aveam o problemă cu un cetățean care tot de venea, eu efectiv aproape că l-am fost la casă, că era nemulțumit că n-are cu ce să... Să-și cumpere... ...din pensia care o are.